Băi, frate, am ajuns înapoi acasă din Silent-ul și abia aștept să mă relaxez. După ce l-am ajutat pe Andrei... Bă, ce face mă la Maia la mine pe casă? Incredibil așa ceva. În sfârșit, timpul meu să merg sus și să mă uit la un film. Liniște și pace. Bă, ce se aude, bă? Ce se aude, bă? Ce faci în casa mea? Și la ce te uiți? De ce râzi? E ecranul închis. La ce te... Uite, uite degetul. Uite degetul. Crembuștilă, iar te-a trimis mama ta la mine? Da, m-a trimis, dar nu mai zi așa, că nu-mi place. Își place copiii de mine la școală și nu se mai joacă cu mine acum în vacanță. Băi, crembuștilă, dar tu nici măcar nu mergi la școală, tu mergi la grădiniță. Cum să-și bate copiii joc de tine la școală? N-ai tu treabă, copiii mai mari. Copiii mici. Copiii mai mari. Păi și atunci cum ai vrea să ți se spună? Porecla asta tu ți-ai dat-o. E vina ta. Exact. Păi... Băi, fraților, trebuie să-l ajutați neapărat pe Crembuștilă și să scrieți în comentarii cum să-și schimbe numele, efectiv. Uitați ce trist e. Deci, glumesc copiii cu el la școală și el se supără. Deci e incredibil așa. Băi, ridică-te de acolo. Ce faci, mă, pe masa mea, hă? Stăteam, eram trist. Leu. Păi și ce vrei să faci aici? De ce te-a trimis? Păi... o să o enervez și să vin aici, că să vin la Danny, să... Incredibil așa ceva. Băi, dar n-avem nicio treabă unul cu altul. De ce te-a trimis la mine? Ești efectiv cu 10 ani mai mic decât mine. Păi, ce? Păi, nu suntem prieteni? Ba da, suntem prieteni, dar ce vrei să facem? Merg să-ți dau de mâncare? Stăm și ne uităm la televizorul închis? Sau ce facem aici? Dar de ce râzi? Uite! Ce vezi, mă? Că eu nu văd nimic. Uite! Păi, fraților, să-mi spune și mie dacă înțelegeți ce vedeți aici, acum, serios. Ce? Te întrerup. Mă întrerup? Ține butonul ăla apăsat ca lumea. Nu, păi apăsat, ok. Păi hai mai aproape, reluăm, hai. Ok. 3, 2, 1 și... Unde am rămas, stai. Nu știu, râdeai și plecai. Ce? Oh my god, nu înțeleg nimic. Băi, n-ai voie aici în biroul meu. Te rog frumos să te dai jos. Nu, incredibil. Laptop! Nu te joci pe laptop. Nu, o să mergem să-ți dau... merg să-ți dau ceva de mâncare. Ce părere ai? Ți-e foame? Da, mi-e foame. Păi și ce vrei să mănânci? Păi vreau hot dogi. Hot dogi? Oh my god, normal. De ce nu m-am gândit la asta? Normal că vrei crembuști. Ce? Ai hot dogi? Da, facem acum. Hai să vedem. Nu am. Bă, ce faci, mă? Okay. Ce faci? De ce îmi fur boala? Păi, am crezut că sunt hot dogi. Ce? Am crezut că sunt hot dogi. Oh my god, incredibil. Daddy, eu trebuie să mă duc la baie. Am nevoie la baie. Bine, hai, mergi. Trebuie să te ajut? Nu, de ce vrei să mergem la baie? Nu. Eu știam că copiii mici trebuie ajutați la baie ca să nu facă probleme, Doamne bună. Hai să punem oala asta înapoi și să-i facem rost de crembuștilă, adică, upsi, scuzați, altcumva, că nu vrea să-i se mai spun așa. Bun, hai, cred că cu puterea like-ului o să reușim să facem rost de niște crembuști și de niște hot dogi, mai bine zis, așa că vă rog frumos să apăsați pe butonașul de like și de subscribe în 5 secunde. 5, 4, 3, 2, 1 și... Ok, bun, mă, uitați-vă că chiar am făcut rost de un hot dog. Da? Ce? Deschide ușa, hai. Oh my god, ce ai făcut, mă? Am tras apa de 6-7 ori și... 6-7... Ieși, mă, de acolo, ieși!
Doamne, incredibil așa ceva. Bă, cremvuștile, ce ai făcut, mă? Păi nu știu, s-a înfundat wc și am tras apă de mai multe ori și ai stat pe afară. Doamne, l-ați auzit? A tras apa de 6-7 ori. Incredibil așa ceva, incredibil. Uite, aici e hot-dogul tău. Hai, mănâncă, hai. Nu mai vreau, nu mai mi-este foame. Păi, cum adică nu mai vrei? Ți-am făcut rost de hot-dog și tu nu mai vrei? Păi nu mai vreau. Ai ceva jocuri pe telefon? Jocuri pe telefon, ești culmea. Da. Oh my god, să-i dau telefonul sau să nu-i dau telefonul? Voi ce să... Vreau să mă joc. Bine, ia telefonul, dar să ai grijă de el, că e ultimul model, ok? Băi, unde mergi? Crevuștile, unde mergi, mă? Păi, crevuștile, ce ai făcut, mă? Păi, Nu mi-a plăcut culoarea telefonului tău. oh my god, nu pot să cred așa ceva. Știi ce? Pleacă acasă. Hai să mergem acasă, te duc acasă, acum. Mă să mă joc afară, mă să mă joc. Te joci? Ești cu minte? Da. Bine, hai aici în fața curții și stai la geam unde poți să te văd. Hai, uite, dacă vrei poți să iei și skateboard-ul. Uite. Ia skateboard-ul cu tine. Dar să ai grijă, bine? Băi, nu mine! Au! Oh my god, ești incredibil. Scuzați. Hai, distracție plăcută. Doamne, băi, e incredibil copilul ăsta, deci nu pot. O să stau aici și o să mă uit la el pe geam, adică o să stau și o să mă joc pe calculator. Cui pasă ce face? Oh, mamă, ce tare! 1 hour later. Uitați-vă când dă cu TNT. Bă, ce... Aoleu, am uitat de cremvuștile. Da, acum... Da, ce este? Bună, cremvuștile, ce se întâmplă? Uite, ți-am adus florile astea, uite. Ce drăguț! Vreau să-mi cer scuze că te-am supărat și oricum nu-mi plăcea cum stăteau acolo la tine în fața casei. Cum adică? Bă, ce? Tu l-ai luat de la mine? Incredibil așa ceva. Măi, cremvuștile, cum să-mi iei, mă, florile? Tu știi cât timp am stat să le plantez? Păi, da. Și te-am mai strigat și nu mi-ai răspuns. Și am fost până în mansardă și am găsit acest, nu știu ce. Cremvuștile, nu, lasă-l ușor jos, lasă-l jos, acela este un artefact. Cremvuștile, trebuie să-l duc la muzeu. Cremvuștile, nu e de joacare putere magice. Nu, te rog eu, nu. Băi, nu copaci, ce faci, mă? Nu peretele. Oprește-te. Oleu, am crezut că l-ai crăpat. Doamne. Băi, cum să faci, mă, așa ceva, hă? Cine ți-a zis? Cine te-a lăsat să pui mâna pe el, hă? Păi arăta așa, era șmecher și, păi, nu știu, Dani, ai matcha. Matcha? De când beau copiii matcha? Băi, frate, matcha e un fel de ceai, e cu cafeină, n-aveți voie. Păi uite câtă matcha ai aici. Bă, asta e iarbă, mă, ce matcha visezi? Păi, matcha, nu iarbă? Doamne, incredibil așa ceva, nu se poate așa ceva. Hai că mergem sus și punem artefactul înapoi la loc și o să-ți arăt colecția mea de la Bubu. Ok, aici este colecția mea de la Bubus. O culoare pentru fiecare prieten. Ăsta este Cristiana, asta este Bea, aceasta sunt eu și ăsta este Adi. What? Și este oare la Bubu verde? La Bubu verde cred că este, dar eu nu am. Ai tu cumva? Păi eu voiam la Bubu verde. De ce nu este la Bubu verde? Păi de unde să știu eu de ce nu este la Bubu verde? Da, și încă o chestie, niciodată să nu mergi aici la cuptorul cu microunde și să bagi o fierte el, ok? Doamne, ești incredibil. Exact, asta ți-am zis să nu faci! Unde ți-e capul? Păi, du-te jos și stai cu minte. Hai, mergi jos, acum. Okay. Și nu mai pune mâna pe lucrurile mele. Doamne, băi, deci nici măcar nu știu de unde l-a găsit ăsta. Deci, oh my god, cred că aici era sau ceva de genul. Doamne, Mon, hai să mergem să vedem ce face acum cremvuștică. Bă, aia e cumva mașina mea? Cremvuștel! Nu! Ce ai făcut? Mi-ai spart mașina.
Păi ce? Am uitat să deschid poarta. Ce glumeț ești! Ce amuzant! Nu, stai departe de mașina mea. Nu, cremuștel, nu. Mergi în casă și stai cu minte. Da, și am uitat să zic, mi s-a făcut foame și o să mă duc să mănânc acel hot dog, ok? Bine, du-te, Doamne, incredibil copilul ăsta, incredibil. Oh my god, acum trebuie să stau și să curăț focul ăsta. Și mașina mea, băi, deci e incredibil. Doamne, și eu ce fac cu ușa asta? Ok, bun, o să mai pun piesele care au mai rămas, o să le arunc aici în colțul ăsta și mă duc să văd ce face copilul ăla, că 100% strică ceva și la bucătăria aia. Doamne! Da, nu are ce să-i facă, că doar merge să mănânce, nu? Nu-i ca și cum o să dea foc la bucătărie. Da. Mama, ce s-a încălzit acest... Bună, Deni! Cred că știu ce e ok, dar... Vreau să mă încălzesc și... E ok, cremuștele, dar nu mai merge așa aproape de foc. Bine, nu umblăm cu focul, ok? Uite ce se poate întâmpla. Păi că nu s-a încălzit ca lumea. Cremuștilă. Uite. Cremuștilă, acum nu mai ai ce mânca. Doamne, măi, stai că acum îți fac ceva, numai să opresc focul ăsta, Doamne. Au, Doamne, bun, ce vrei să mănânci? Burger, Doamne, bun, hai să vedem ce putem să facem. Avem nevoie de pâine, de cartofi pentru cartofi pai și pasta și morcove avem. Ok, bun, o să trag carnea asta la tigaie. Dar mie nu-mi place așa cum ai zis tu. Băi, cum nu-ți place? De ce nu ți-ar plăcea, hă? Trebuie să mănânci așa. Dar nu e șefa tu. Oh my God, știi ce? Vreau să zic să-ți faci singur, dar nu o să facem asta. O să mergem la restaurant și o să luăm de acolo, ok? Ok. Da, o să mergem pe jos, că mi-ai spart ambele mașini. Pe jos mergem. Ce? N-ai skiboard, că ăla e skiboardul meu. Unde e totuși, nu? Unde e? Ce? Nu, ăsta e al meu. E al meu, e al meu. E al meu. Bine, pune... Of, bine, hai că te duc și pe tine, pune-te pe capul meu, hai. Incredibil așa ceva. Ce ies, mă? Uite, mă duc cu schimb. Da, Da, nu e aici, mami. băi, nu e aici, că mami tău nu e acasă, că te-a lăsat la mine, că nu știu ce vrea să faci. Bă, ce faci, mă, cum să sari așa, mă? Nu... Bine, fă-ți shawarma, ce să zic, ia-ți shawarma. Uite, ingredientele sunt acolo sus, știi? Sus, în stânga. Oh my god, știi ce? Lasă că am lucrat aici la shawarmerie, merg eu să-ți iau. Hai să vedem ce avem aici. Avem cartofi, roșii, cărniță, așa, le avem pe toate și... avem aici shawarma, luăm 3. Crembuștilă. Crembuștilă! Ăla-i! Crembuștilă! Ăla-i skiboard-ul meu! Crembuștilă! Crembuștilă! Adu-mi! Doamne, mergem mă la Mac. Deci eu i-am luat shawarma degeaba. Știți ce? Nici măcar nu mă mai duc după el să se ducă la Mac. Eu nu mai am grijă de el. Știți ce? Acesta a fost clipul de astăzi, pentru că sincer nu mai am chef de crembuștilă. Eu am fost Deni, voi sunteți cei mai tari și ne vedem data viitoare. Nu uitați de like și subscribe. Pa, pa!